Salut! Să vă arăt o lanternă chinezească care are și un nume, Boruit e firma, ea se numește HC350. În afară că ne spune că e high power și să-i credem pe cuvânt, pentru că nu avem nicio specificație de putere, în afară că scrie că e made in China, nu prea putem să aflăm altceva, pentru că e scris numai și numai în chineză aici. Să vedem ce e prinăuntru. Un manual de utilizare. Ne trebuie așa ceva. Din acest manual de utilizare aflăm că LED-ul principal e L2, LED-urile secundare și roșii și albe XPE, că are un indicator de încărcare a acumulatorului, verde între 30 și 100%, roșu între 30 și 10%, roșu intermitent sub 10%. Are 80 de grame goală, fără acumulator, 88 de mm lungime și cam atât. Da, să vedem ce e pe aici. Păi, ea este reîncărcabilă. Avem un cablu USB-A, USB-C. Are USB-C încărcare. Are o bentiță de cap cu o prindere acceptabilă. Dacă vedeți, și cu partea asta curbată puțin, să stea bine pe capete de toate felurile. Și lanternuța. Deci are 9 cm lungime. Sistemul ăsta cu reflectorul ăsta la jumate fiind cel mai compact sistem pentru o lanternă cu acumulator 18650. Aici este acumulatorul. Cu un arc destul de în regulă. Să vă spun că ea a fost 15 euro, ca să aveți așteptările potrivite. În partea cealaltă este butonul care e de pornit, oprit și de faze. Și dacă desfacem acest capac, o să vedem portul USB-C de reîncărcare. Ea are 5 LED-uri, unul central L2 ăla, cele de sus albe, cele de jos roșii, 2. Funcționarea ei este cu 3 LED-uri albe, fază mică, mijlocie, mare,
2 LED-uri roșii și 2 LED-uri roșii intermitente și stromboscop, cele 3 LED-uri albe. Este cu afișare luminoasă a gradului de încărcare a acumulatorului. Deci, la o apăsare, vedeți că e verde acum, deci e încărcat acumulatorul. Se aprind cele 3 LED-uri albe. Asta este faza mică. Mai apăsăm încă o dată, se stinge. Pentru că au fost mai puțin de 10 secunde. Deci încă o dată faza mică. Acum este fază, pardon, au fost mai mult de 10 secunde. După 10 secunde intră în memorie. Acum este faza mijlocie, tot cele 3 LED-uri albe aprinse. Mai apăsăm încă o dată, s-a stins că au trecut mai mult de 10 secunde. Când o să aprindem, o să treacă în faza mijlocie, cum am lăsat-o. Deci fază mijlocie, mai apăsăm încă o dată, fază mare. Mai apăsăm încă o dată, cele 2 LED-uri roșii. Mai apăsăm încă o dată, intră în LED-uri roșii intermitente. Din orice poziție, ori din stins, ori din orice fază, dacă apăsăm de 2 ori, este stromboscopul. Mi se pare la 15 euro că au adunat cam tot ce trebuia, în afară de faptul că nu are magnet. În afara faptului că această parte de capac este din plastic, restul fiind din aluminiu anodizat, foarte în regulă. În afara faptului că ce este în fața LED-ului nu este sticlă, este un plastic, dar hai să fim serioși, și pe la mașinile noastre avem numai plastic pe la faruri. Spun ei că ar fi totuși un plastic care rezistă la temperatură. Să știți că nu prea se încălzește. Ea este vândută pe Amazon ca având 800 de lumeni. Comparația pe care am făcut-o cu lanterne la care știu sigur puterea mă face să cred că da, are în jur de 800 de lumeni la faza mare. Fiind o lanternă care împrăștie lumina, nu care o focalizează, la 800 de lumeni este suficient pentru 20-30 de metri, mai ales că apreciez că unghiul de împrăștiere este undeva la vreo 160 de grade, zic. Se și observă. Da? Deci are și o idee de spot, reflectorul acela fiind doar din plastic transparent. Nu este un plastic care are o oglindă pe el. Și vedeți și lateralele, totuși o consider o lanternă fluid. Exact cum am zis, cu toate că nu este perfectă, mie îmi place, la 15 euro o recomand.